Așa, da, agențele noi. Acum ne ducem să strecem vama. Acolo rândul e foarte mare. Noi am fost în față. De asta am avut agențe și mari. Dar este deja mult mai ușor să mergi. Altfel. Zborul meu s-a anulat 3 ori. Noi deja stăm de 2 ori în aeroport. Am mâncat. Ne-am dormit, nu, n-am dormit, dar azi dormim în avion. Așteptăm. Suntem puțin obosiți pentru că nu prea am dormit. Practic n-am dormit deloc azi noapte, adică deja îți primești mai mult de 24 de ore fără somn. Deci sperăm că pușa să la ora 11:40 o să vină, o să ne rete poarta, așa că așteptăm. Așa, într-un final ne-am îmbarcat și acum urmează încă 3 ore de zbor. Încă nu ne-am îmbarcat toți, abia oamenii se îmbarchează, dar urmează încă 3 ore jumate plus minus zbor spre Moldova. Foarte greu, dar totuși până la urmă reușim. Zbor ușor nou și vizionare plăcută vouă. Bună dimineața, am ajuns noi la Chișinău în sfârșit, dar cu nu prea multe fericiri, dar am ajuns totuși până la urmă. De ce spun asta? O să vă arăt mai încolo. Da, în Chișinău este frumos astăzi, puțin înnorat, nu e prea cald. Mașinica noastră este acolo, parcată. Îți vă arăt ce mașinică am luat în chirie. Așa, am fost noi la Andes și am mâncat câte o zamă. Așa. Hai că asta e mașinica noastră, am luat-o noi în arendă. Este un Volkswagen Polo din 2018. O mașină, dacă sincer, e foarte bună, e pe automat. Puțin e cam murdară, ia ca așa, dacă dai așa cu unghia, rămâne rapunul. Ia în șoc, în fine, să o ștergem cu șoivățelul umid, așa. Ne ducem spre Vadul Vodă și aici e drumul închis. Și vă închipuiți, este semafor. Eu, semafor, Mitel, care dirijează circulația. Eu sunt șocat. Suntem noi pe Izmail. A fost la piața centrală, renumita piață din Moldova, și a fost la unica, la niște maiori. Și acum mergem la dentist. Așa, Olguța, cum te simți? Mă simt flămândă. Mă simt flămândă, mergem la dentist. Și n-am mâncat nimic, ca nu cumva să cheltui, da, să facem o bărbață, așa că mergem la dentist. Și nu e aglomerat, ca de obicei. E cald, dar noi avem aer condiționat, așa că nu ne stresăm. Am plecat mai departe. Astăzi în Chișinău este foarte bine. Nu e prea cald, nu e prea, e puțin înnorat. Noi numai ce am fost și am mâncat și acum mergem la Panda Tour să achităm călătoria, că noi zburăm în Grecia peste 2 săptămâni. În prima zi am luat o mașină de la aeroport, frumoasă, piața nu știu vă arăt, și în prima zi s-a întâmplat ceva foarte trist. Am avut un accident la intersecție. E intersecția, ca băieți. Eu stăteam pavărut aprins, așteptam să trec și domnul m-a palit în spate. Ne-a palit în spate. Ceea ce e foarte trist. Și bagajul, mașina acum e încuiată, bagajul nu se ține închis. Acum o să mergem la un service și băieța să lămurească. Așa am venit să lăsăm mașina la băieți, ca să o repare, să o aranjez. Am puțin mașina, ne ducem să o luăm. Asta puțin am băut câte o limonadă, am mâncat-o înghețată. Acum ne ducem să luăm mașina, să vedem și eu băieți cum a făcut acolo leacul îndreptat, probabil. Salutare, este a patra zi în Chișinău. Astăzi este cam cald, dar e frumos afară. Noi ne ducem astăzi la sală, după cum vedeți, în maiou. Astăzi o să trecem pe la Body Booms, vedem sala, ne-a fost dor, vedem colegii. Mai scurt, astăzi e distracție iar, poate n-ați filmat tot la rând, dar în fine, așa, câte ceva din toate. Așa că am plecat.
Nicu e acolo, stai, el are antrenament azi, probabil. Ok, noi să ne încălțăm aleac și să dăm foială azi. Câte o lecuțică de toate. Dolguț? Avem tablă cu antrenori și așa avem niște istorii cu poze, uitați. Și e acolo, puteți să mă găsiți pe mine, e acolo și e acolo. Da, frumos. Da, acolo poate da, acolo trebuie să fii și cu asta așa, deci se relaxează. Mă uitați la